Bună ziua, dragi copii! Noi azi am mai făcut un video și azi o să mai facem încă un video. Stați! Uitați-vă, acum o să fac un cont. Așteptați puțin. Gata, acum. Deci, mi-am făcut cont nou, numele Arena Stați că mi-a dat reluor. Arena Da. Și deschidem prima oară legendariu. O să zic ce mai enervant să sta cel mai rău. Asta e cel mai enervant skin. Deci, Omega Box, deschid nimic, deschid nimic, deschid, tic. Bun. Nu știu cum pică. Dați puțin. Haideți și deschidem următorul box. Cine se întâmplă? Jeffy. Bun. Arbughere. Și 7 iteme. Poco. Și Gay. Haide. 8 iteme. Brock. 8 iteme și Brock. Și acum editora mea. Stați puțin. Mai departe. 11 iteme. 3 iteme luminează. Gaz. În primul și care? Ce să facem? Care rău șans? Deci, haide dacă vulnerare, zici acum. Deci, nu-mi pică, zici aici, nu știu ce să fac. Haideți să mă deschidem și cardul, pentru că am deschis toată ziua boxuri. Deschidem și cardul, chiar dacă nu-mi plac deloc. Hai să deschidem. Отсюда добавляем что-то. Jucăm și noi o rundă cu cine? Cu Rosa, haide! Rosa is my name, fuck me in my game. Maybe like a tree and leaf. Rosa is my name, fuck me in my game.
1-0 o să arată foarte tare seamănă foarte tare cu Meg. Cine spune asta să scrie în comentarii. Să mă basket. Solo showdown. Hello. Arena lui David e cea mai bună. Deci am cumpărat skin-ul ăsta pentru că e tare rău. Și o să cumpăr mai multe skin-uri care au doar super tare rău. Nu înțeleg, dar așa. Doar am jucat un meci ca să scuzați-mă. Asta se întâmplă pentru că sunt pe Nulz Brawl și pe Nulz Brawl personajele sunt mai oameni. Pe mine. Deci ăsta e cel mai slab Brawler. Să dați și voi în comentarii. Dacă în curtea voastră trăiesc niște animale de ăștia. Deci zic de îndacii ăștia care sunt ca țântari, nu fac nimic, doar merg și sunt foarte mari. Să scrieți în comentarii. Nu putea să mai pice. O să vă arăt ce. Deci, dacă îți dai, trebuie să fie un bun cu coarne. Că bunul e taur. Și asta e problema. Hai puțin. Am nevoie să revin. Făceam ceva, dar că a apărut un live la Mădălin de aia. Am ieșit. Ca să mă ieșit ceva. Maybe Borley Risk. Nu mai e cum să-l pușesc. E prea greu. L-au scos. Tic. Vezi? Tic. Tic. Stau bine. Nu știu ce o să fac. Merg telefon. Prietenească cu tine. Crau! Crau din prima! Nu vine să cred. Crau!
deschidem. Jackie. Vreau să nu deschid atât de... Mai bine că Jackie. Îmi carcă Jackie. Nu știu, uite. Bun. Oricum nu e bun. Da, își poate. Cobut, sigur. Să mai pice și încă. Scape. Va fi super. Super. O să-l am și pe el. Descreditele mele. Trebuie să iau și pe... Luăm și boxul ăsta. Piper, Nico, și Harry. Stați puțin, ne pune la baie.